Aș spune eu că avem astăzi o lansare de carte în cadrul Hub-ului Cultural Etnoliteratura, o carte de patrimoniu. Da? Poate nimic nu e întâmplător. Avem o carte de debut, publicată în 2025, la editura Lucas în Brăila, autor Talida Teodoreanu, Timpul nostalgiei. O lansare de carte foarte așteptată. Cu atât mai mult e bucuria noastră că, iată, atâta lume alături de noi și vă mulțumim că astăzi ați ales să petrecem împreună această zi. Suntem așa onorați să avem astăzi din București, suntem foarte bucuroși că avem astăzi din Galați și mulțumim prietenilor noștri brăileni care sunt mereu alături de noi. Suntem recunoscători. Mulțumesc din suflet celor care vor prezenta activitatea noastră, vor vorbi despre lansarea de carte. Mulțumesc din suflet Bibliotecii Vea Urechea din Galați, cu care avem un parteneriat de ani de zile, în cadrul Hub-ului Cultural Etnoliteratura. Mulțumim Adi Secară, scriitor, critic literar, jurnalist cultural, pentru toate proiectele frumoase, interesante pe care le propui pentru Casa Alexiu. Te asigurăm de toată prețuirea și recunoștința noastră. Mulțumesc din suflet, doamna Daniela Guman, scriitor, jurnalist. Mi-amintesc de o lansare atât de frumoasă în decembrie, de o dublă lansare de carte cu dumneavoastră. Vreau să profit de ocazie să transmit salutări. Ieri m-am întâlnit la Teatrul Maria Filoti cu domnul Marian Sărdeanu. Și am întrebat despre dumneavoastră. Domnul Marian Sărdeanu, pentru cine nu știe, face parte din grupul bărbătesc Armonia, care a participat în grupul acela frumos de colindători la lansarea de carte din decembrie. Salutări și gânduri bune! Ne bucurăm că este alături de noi doamna Polica Tănase, din județul Brăila. Bine ați venit la noi, ne bucurăm să vă cunoaștem. Bine v-am găsit. Și așteptăm din suflet să colaborăm cu dumneavoastră. Alături de noi este un om cu totul și cu totul special, un om la care eu țin foarte mult și pe care îl apreciez. Un om de la care i-am învățat foarte multe, ce să vă zic, multe lecții de istorie. Doamna Gülten Abdullah Nazare, scriitor, traducător, printre altele, spune noi, pentru că e foarte modest, este și președinta UDTR-ului filiala Galați, comunității turcești. Cu doamna Gülten am organizat de-a lungul timpului, în cei 20 de ani de activitate la Muzeul Brăilei Carol I, foarte multe activități. Urmează luna mai să vorbim despre alele. Dumnezeu ne-a propus o expoziție interesantă despre miniaturi. Mulțumim din suflet că existați, cel puțin în viața mea. Vă îmbrățișez și întotdeauna e o foarte mare onoare și bucurie că sunteți aici alături de noi și că vă găsiți timp, că vă rupeți din timpul dumneavoastră, pentru că știu cât sunteți de ocupată și de solicitată în același timp și în alte țări și în alte județe. Și că poposiți cu drag, cred eu, și în Casa Alexiu la Brăila. Vorbesc de 20 de ani de muncă și deja mă simt în timpul nostalgiei. M-a surprins foarte tare titlul. Da, am avut bucuria să descoper o doamnă, Talida Teodoreanu, atât de frumoasă, de delicată, de tânără. Și în gândul meu am zis, dar cum e posibil că o doamnă așa în floarea vârstei, la început de drum, poate, cum e posibil să vorbească despre timpul nostalgiei? Citind cartea, am înțeles că e vorba de foarte multă sensibilitate. Eu așa văd cartea ca un omagiu adus familiei. Mai mult de atât, o să ne spună și cei care vor prezenta, vorbim de o lecție de istorie, vom descoperi spațiul, bine ați venit la noi. Vom vorbi despre minunata lume a Dobrogei, despre cu toții, sunt convinsă, cu toții am mers de mai multe ori în vacanțe, în excursii, cu unii dintre noi poate avem și rude în zona aceea. Ne leagă atât de multe amintiri frumoase, Tulcea, Dobrogea în general, e cam la o oră distanță de Brăila, atât de ușor de ajuns.
am descoperit atât de multe lucruri interesante în această carte. Trebuie să spun că avem o prefață a doamnei Lucia Pătrașcu, pe care o salutăm și eu deja am pregătit, am primit materialul. Chiar vreau să-l citesc. Doamna Lucia Pătrașcu trimite ori pe mail, ori diverse căi materiale. Pare foarte rău că astăzi nu e alături de noi. Dar voi fi vocea dumnei la un moment dat. Aș vrea să mai spun ceva. Citind cartea, îmi dau seama că se potrivește, titlul acesta se potrivește atât de bine. Cu toții știm ce înseamnă nostalgie. M-am documentat, nu? Pentru că sunt muzeograf la Serviciul Cercetare, Documentare, Valorificare. Am vrut să aflu mai multe despre cuvânt în sine, despre nostalgie. Și am aflat și vreau să împărtășesc și cu dumneavoastră, eu nu știam lucrul acesta, faptul că nostalgie era inițial o maladie. Era considerată o boală. În secolul al XVII-lea, undeva, în timpul războiului de 30 de ani, medicii care tratau soldații au descoperit că oamenii aceia, deși nu aveau nicio rană fizică, totuși le era rău, sufereau. Și pentru că e un termen în limba spaniolă, mal de corazon, am descoperit că și în Franța exista același lucru în timpul războiului Napoleon, vorbim de mal de Paris. Așa a fost ea inițial. Un dor, o scriau ei, un dor de casă, o boală a căminului. Era descoperită și tratată ca atare, ca o maladie, ca oricare alta, dar cu o simplă rezolvare. Nu erau neapărat medicamente și pur și simplu medicul trebuia să le dea soldaților, să le acorde măcar câteva zile de permisie ca ei să se întoarcă în plaiurile natale. Tot căutând, stârnindu-mi în curiozitatea legată de acest lucru, de această boală, am descoperit că există și o boală locală a noastră. Nostalgia Valahorum. N-am crezut niciodată că pot auzi așa ceva, știți cu toți, da? Valahia, Valahorum, ce însemna? Prin jurul anilor 1800, medicii austrieci așa îi considerau pe cei din zona Ardealului, trimiși în perioada Imperiului Habsburgic să lupte în altă țară. Era considerată o boală care li se întâmpla doar valahilor. De acolo noțiunea de nostalgia Valahorum. De fapt, săraci oameni erau luați cu forța, da? Trimiși în alte zone să lupte. Foarte, foarte târziu, da? La secole distanță, devine termenul pe care îl cunoaștem noi astăzi. Prima persoană care dă definiția acestei nostalgii moderne, să spun așa, termenul modern, este Kant, în 1798, vorbește clar despre durerea căminului, despre dorul de casă, despre oarecum dezrădăcinare și numește un lucru și mai clar. Vorbește despre copilărie, da? Despre dorul, nu neapărat de locurile, de situațiile din copilărie, despre copilăria însăși. Foarte, foarte interesant, lucrurile acestea pot fi dezvoltate. Am găsit inclusiv studii psihologice, psihanalitice legate de cuvântul acesta. Dar mărturisesc că pe mine personal m-a ajutat după ce am citit această carte să înțeleg mai bine conținutul ei, pentru că este foarte complex și foarte divers în același timp. Pe de altă parte, m-am bucurat să o cunosc pe Talida mică, pentru că despre acest lucru este vorba. Sunt 17 capitole în carte, sunt două personaje centrale, bunicii, de cele mai ample capitole, e vorba legat de bunicii din Dobrogea, din Armonia, despre care doamna Ghiultă ne va vorbi mai multe. În același timp, sunt diverse aspecte care duc la stilul creangă. Am descoperit în doamna Talida un foarte bun povestitor. Da? Un povestitor autentic, modern, local, da? Pentru că noi ne mândrim că face parte din spațiul nostru brăilean. Și nu doar în zona Moldovei, nu doar în zona Bătșenilor, da? Nu doar în zona Iașului se poate povesti frumos. Iată, și aici, pe planurile acestea locale, cred că vorbim de un localism creator din punctul acesta de vedere.
cu toții știm, da, cărți care povestesc de copilărie, așa, în diverse nișe, diverse zone. Mă gândesc la Maxim Gorki, la copilăria mea, mă gândesc unele mai recente, am citit în urmă cu câțiva ani, Eu sunt Malala, da, o altă copilărie cu o altă nișă. Și am descoperit foarte, foarte recent un scriitor din Germania, George Klein, cred că am pronunțat bine numele, premiat în 2011 un premiu primit la Târgul de Carte de la Leipzig, romanul copilăriei noastre, la fel, o altfel de copilărie, la un moment dat spune un lucru foarte interesant. Afirmă că e posibil ca amintirile noastre, copilăria noastră, da? Amintirile noastre să aibă mușchi, schelet, vertebre, da? Și să fie prelungiri ale sufletului nostru. E o carte pe care, romanul copilăriei noastre, acest scriitor l-a scris cu ochii pe jumătate închiși, cel puțin primele capitole. Ceea ce pot eu însă să spun, o certitudine, faptul că Talida Teodoreanu, ce frumos Talida, un nume de roman, da? Talida Teodoreanu l-a scris cu lacrimi. Vedeți că a pregătit o surpriză, un material foarte interesant de care va discuta la final, pe care îl va prezenta. Și eu deja am pregătit, eu știu despre ce e vorba, deja m-am pregătit șervețele, să știți. Mulțumesc încă o dată, felicitări pentru o carte minunată și să te ascultăm adiseară. Ne-am bucurat să ne spui gândurile tale, citind, descoperind copilăria Talidei Teodoreanu.